Salut și bine v-am găsit la un nou episod pe Roblox. Astăzi este o zi de miercuri, dar pentru voi va fi joi. O să ne jucăm acest joc împreună cu prietenul meu, Andrei Bombastic, după cum îl știți, dar acum suntem pe la 7-8 seara, nu știu. Dar la voi probabil o să fie pe la ora 3-4, că atunci să postez videoclipul de-abia când să viu de la școală, dar acum hai să începem. Și nu uitați să dați un like și subscribe, că pe mine mă avantajează și mă ajută foarte mult să fac o grămadă de... să fac mai multe videoclipuri și să încerc să le fac mai bine. Gata. Nubini Pizzanini. Bă, ce ciudat sună. Într-un fel parcă ți-e gândile așa pe creier cu sună ăștia. Nubini Pizzanini. Explică-le. Astăzi vom fura brain rotuși. Dar nu ne permitem acum, așa că... Burr Patapim. Liri li lari la. Ne-am împrumutat pe un termen nedeterminat. Borbaloni luli loli. Burr Patapim. Borbaloni luli loli. Liri li lari la. Am furat lirililare la ăsta. Nu știu, mi se pare așa că am scaft faptul că oamenii ăștia fură brain roturi. Adică, vă dați și voi seama, dar ce... Ta sahur. Svinina Bombardino. Cappuccino assassino Pitro. Hai la baza mea să zic ceva. Imediat stați așa, că am furat ceva foarte bun. Sahur. Borbaloni luli loli. No, hai să vedem. Aici e baza. Eu sunt de... Deci... Eu sunt pe aici. Eu sunt destul de pro pe aici. Orice. Borbaloni luli loli. No, vedeți? No, să nu faceți voi așa, no. O plăcere. Nubini Pizzanini.
Am devenit bogat. Chef Abracadabra. Glorbo fruttodrillo. Glorbo fruttodrillo. Altcineva în afară de tine nu Burr patapim. cred că se mai uită la videoclipurile mele. Boneca în balabu. Cimpanzini bananini. Pot să-l iau și când nu ești acasă? Bananita dolfinita. Mi-a furat cineva un brain rot. Dă-i un ăsta. Burr patapim. Purple patapim și accent are bă ăsta. Tung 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 sahur. Frigo camelo. Frigo camelo. Frigo camelo. Frigo camelo. Bananita dolfinita. Bananita dolfinita. De la cel care m-a furat. Cred că am să împrumut ceva de valoare de la cel care m-a împrumutat. Boneca în balabu. Eu clipul ăsta să postez de-abia mâine, v-am mai spus. Svinina bombardino. Trulimero trulicina. Da, cred că ar trebui să jucăm mai multe jocuri, dar nu vreau să fac un videoclip atât de lung. Să aibă vreo 2 ore să zic. Imposibil, așa mă așa din început, fac cât ce pot și eu. Acum l-am pornit. No. Am avut o pauză de 5 minute. Pentru voi poate a durat numai o secundă, dar eu
Am făcut multe lucruri. Am odinit puțin că hobby-ul ăsta, scuzați-mă, acest joc. Un joc după ce am stat pe hal un pic. Și soțiră ca obosit, dar acum am vrut să fac și un videoclip pentru voi, să nu vă plictisiți așteptând mâine. Deci mâine pe la ora 3 cred că o să bag videoclipul ăsta să iasă. Zece minute. Nu mai zis ceva la cameră. Borbaloni Luli Loli. Ești Africa? Frigo Camelo. Nu, nu. Și voi nu trebuie să-l copiați. Cappuccino assassino. Cappuccino assassino. Frigo Camelo. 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 Să nu uitați de like. Frigo Camelo. Pe mine mă ajută foarte mult și mă motivează să fac videoclipuri mai lungi și mai bune. Frigo Camelo. Ta sahur. Bă, sună așa de cringe cum vorbe, cum îs AI-ul de la meme-urile astea. Sună așa de ciudat și cringe. Parcă țigările așa pe același timp pe creier. Tum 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 sahur. Borbaloni Luli Loli. Chef Crabacadabra. Borbaloni Luli Loli.
Borbaloni Luliloli. Jocul ăsta e cam fainuț, nu știu ce să spun mai mult despre acest joc. Chestia e că e și destul de amuzant să... Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Ne poftă de un pepene. Și aș mânca un amu. Bananita dolfinita. Bananita Mai am, dolfinita. mai am. Wait a minute. No. O să iau pe ăsta. Da, clorbul Cimpanzini ăla. bananini. Glorbo No, fruttodrillo. mulțumesc, fain. Așa. Nu, cu tot chestia... Nu ar trebui să mai țin mult videoclipul ăsta, nu știu. Adică nu vreau să fie așa de lung ca celălalt. Cred că ar trebui să încheiem videoclipul. Toate astea, acesta a fost videoclipul. Și dacă vă place, dacă vă place să mai fac videoclipuri împreună cu Andrei. Nu uitați să dați like și subscribe. Hai, pa!